'cause we're gonna be legends, gonna get their attention. Suntem în direct din Hollywood. Direct din sala de operație. După sala de operație, cu vestita vedetă Mădălina Bălan de la Antena Stars. Și cu faimosul doctor, deja star Hollywood aici în LA, Alexandru Mărmureanu. Și nu, ce urmează să vedeți depășește orice așteptare. Este o mașină militară. Mașina militară, sunt singurul civil care în mașina asta militară, am cumpărat-o de la armată. De acolo se ia Oscarul. Suntem în centrul LA-ului. Stai, domnul doctor! Am vrut tot timpul să fac chirurgie la cel mai mare nivel posibil. Și acest nivel este în Statele Unite. Iubesc România, sunt născut în România. De fapt, am stat mai mult acum în Statele Unite decât în România, dar rămânem români. Am fost invitat să fac chirurgie cardiacă, de fapt chirurgie generală întâi la New York University. Nu poți să reușești în America dacă nu te americanizezi. Deci asta din start. Absolut. Ei, aici vine chestia din România. Deci te americanizezi, dar înăuntru trebuie să rămâi român. Ai mai fi reușit la fel, în același mod, dacă ai fi plecat astăzi din România în America? Ai făcut aproape imposibilul și ai luat toate aprobările din punct de vedere legal pentru ca noi să putem să filmăm. Mi-ai zis că lucrul acesta e aproape imposibil și noi, în acest moment, echipa Antena Stars filmează într-o sală de operație. It's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends. Putem să invităm pe telespectatorii dumneavoastră să urmărească în direct, de fapt, pe monitor operația și dumneavoastră, bineînțeles, dacă nu leșinați, o să vedeți deja tremure, uite-mă. și sfârșitul operației. Haideți! Been dreaming of the payoff through the struggles and the trade-offs. Muncesc foarte mult, lucrez în 6 spitale, sunt șef în 3 spitale, sunt chief of staff în alt spital. La 3 dimineața mă sună o urgență, eu mă duc și îl operez. Eu niciodată n-am întrebat dacă plătește sau nu plătește. Exact în stilul acela american trăiești. Cum văd eu prin filme, tu trăiești viața de zi cu zi. Absolut. Everybody comes to Hollywood. Don't wanna make it in the neighborhood. Dragi telespectatori, de data aceasta, la această nouă ediție, Visul românesc, succes american, vă spun bun găsit dintr-un loc cu totul și cu totul special. Suntem în Hollywood, suntem pe Aleea Celebrităților. De aici eu vă spun că urmează să descoperim povestea unui român adevărat. Este o somitate în medicină, aici, chiar în Los Angeles, și a acceptat să dezvăluim povestea. Este doctor chirurg Alexandru Mărmureanu și să știți că este un om excepțional. Este excentric, este profesionist și desăvârșit în tot ceea ce face. Sunt Mădălina Bălan și de aici, din inima LA-ului, din Hollywood, vă spun, rămâneți cu mine. Urmează o ediție explozivă. Am ajuns la Hollywood, locul în care un medic român dă ora exactă în medicină. Supranumit și medicul vedetelor internaționale cu o carieră de peste 30 de ani, dr. Alexandru Mărmureanu ne oferă o parte din viața sa fabuloasă. Mașini de lux, o casă de vis, dar și o carieră demnă de invidiat. Mă uit la tine, un singur cuvânt îmi vine prima dată în minte, bunăvoință. Ești un om foarte bun și îți mulțumesc, e o bucurie și onoare să te cunosc. Mulțumesc de vizită și mă simt la fel cum a spus și dumneavoastră. Bunăvoință la mine și la dumneavoastră. Dar zi-mi tu, am stabilit de la început când zici tu. Mai ales că americanii toți zic tu. Păi tu m-ai învățat așa. Cum se zice să tutuiesc. Dar mulțumesc pentru vizită, sunt foarte entuziasmat să stau de vorbă cu dumneavoastră și cu telespectatorii dumneavoastră și îmi face mare plăcere și mulțumesc pentru vizită. De ce America? De ce facem acest interviu în America, în Hollywood, în centrul LA-ului, când tu puteai foarte bine să fii un doctor, un chirurg de succes și în țara noastră, căci acolo au fost începuturile tale. Întrebarea foarte bună, o să vă răspund dau un răspuns
rapid. De ce nu în America? Am crescut în România, cum v-am spus, părinții mei au fost doctor la Govora, facultatea la Craiova, am cunoscut foarte, foarte mulți chirurgi buni în Craiova și m-am simțit foarte bine în România. Adevărul că eu sunt un tip foarte competitiv. Am vrut tot timpul să fac chirurgie la cel mai mare nivel posibil. A avut un vis, iar visul a devenit realitate. Astăzi, după 35 de ani de locuit în America, a ajuns să lucreze în 6 spitale, iar în 3 dintre ele ocupă funcție de conducere. Am fost invitat să fac chirurgie cardiacă, de fapt chirurgie generală întâi la New York University. Deci tu, după ce ai terminat facultatea de la Craiova, ai primit, a fost visul tău să mergi în America, ținta ta era către America, căutai soluții pentru a ajunge pe pământ american sau pur și simplu a venit o oportunitate pe care nu ai ratat-o? Cum a fost destinul? Cine ți l-a schimbat? Întrebare foarte bună. Acum, eu nu știu de alți români, dar eu, ca și mulți prieteni de-a mei de români, de când eram mic, toți visam să ne mutăm în America. New York, Los Angeles, Malibu, mașini și așa mai departe, filmele care le vedeam sâmbătă seara. Deci voiai să trăiești tu, pe propria ta piele, ceea ce vedeai la televizor în filmele americane? Nu neapărat. Adică, de fapt, cum am crescut în comunism, bineînțeles că nu ne-a plăcut comunismul și vreau o altă alternativă și interesant pentru telespectatori, o chestie care eu mi-aduc aminte tot timpul, ca și copil vreau să mă mut în America și mama mea, care era doctoriță și foarte înțeleaptă, spunea e bine să reușești în România pentru că noi nu ne putem schimba destinul. Destinul nostru este să fim români. Și eu am spus, fac ce pot să schimbăm destinul, să mă mut în America. Ca și copil. Deci erai copil și voiai să schimbi destinul. Da, pentru că... Tu singur, cu propriile tale puteri. Exact. Interesul a fost să, după facultate, să practic și să învăț, de fapt, chirurgie cardiacă la nivel foarte mare și, încă o dată, asta, șansa, oportunitatea era în America. Și cum s-a evit această oportunitate? Păi, știți sau ai făcut-o tu să devină oportunitate? Am făcut-o, exact. Bravo. Mulțumesc. Aici americanii zic you surf your own wave, adică îți faci singurul val, tu faci surfing pe valul tău. Ei zic Dumnezeu îi ajută pe cei care se ajută singuri. Nu mi-a dat nimeni mură în gură, deci oportunitatea mi-a făcut-o eu. M-am mutat în America și am hotărât că sub absolut niciun fel de, cum să spun eu, condiție sau... orice greutate vei reuși. Bravo, mulțumesc. Da, deci eu nu mă întorc în România, cum zic spartanii, pe scut, mă întorc sub scut, ca un luptător. Deci eu car scutul. Asta din armată, că am fost la Green Beret, vânător de munte, știi? La Gimba, apropo. Dar nu, am fost foarte determinat să mă mut în America și să reușesc în medicină. Te-ai hotărât și ai venit în New York pur și simplu sau te-ai interesat să vezi ce studii sunt pentru a face o specialitate? Nu era niciun fel de studii pentru a face specialitate. Am plecat în 1990, mi-am luat bilet de avion, m-am mutat la New York. Așa, pur și simplu? Pur și simplu. De fapt, încă o dată, după facultate am luat repartiție la Târnăveni. Am fost de acolo la Târgu Mureș, era parte, am făcut specializarea, rezidențiatul și am terminat în 1988. În 90 a venit Revoluția, în februarie am plecat. Am ajuns la New York, bineînțeles că, mi-a plăcut foarte mult, dar trebuie să găsești un rost. Am jucat tenis, am schiat, am făcut bani să pot să mă mențin pentru a am luat toate examenele, diferențele, se numește ECFMG, deci USMLE, United States Medical Licensing Exams, deci toate licențele. Să-ți echivalezi cum ar veni studiile. Perfect. Care n-a fost ușor, trebuie să înveți. Și, cum a zis și dumneavoastră, americanilor le place carisma. Deci, dacă ești băiat drăguț, finuț, dacă muncești, dacă pui capul jos și îți vezi de treabă, te angajează. Și eu am fost singurul, de fapt, străin care mi-a oferit poziție de specializare în chirurgie la New York University, care este considerat probabil cel mai tare competent program de chirurgie din Statele Unite, în chirurgie generală. Când am intrat la New York University și am terminat de acolo, ești foarte, foarte, foarte bine văzut că ești americanizat. Este director al mai multor programe de chirurgie cardiotoracică în 3 spitale din Los Angeles și a publicat numeroase articole de cercetare.
Este implicat în cazuri caritabile și călătorește în întreaga lume pentru a instrui chirurgii locali și a realiza intervenții chirurgicale gratuite. Trebuie să-ți menții identitatea, nu poți să-ți pierzi identitatea ta. Deci americanizarea nu înseamnă că tu ai uitat, deci cum se spune, brainwash, ți-au spălat creierii. Deci asta nu există, nu este posibil. Trebuie să rămâi cine ești, identitatea ta, cei 7 ani de acasă, și când te americanizezi, îți dă posibilitatea de a reuși în America, având de înțeles că tu ești cineva de când ai plecat din România. Și asta pe mine m-a ajutat foarte mult. Eu glumesc cu prietenii mei, le spun că Los Angeles is the end of the road, sfârșitul drumului, că am stat în România, am fost în Europa, la Paris, am fost în Londra, am stat în New York, am ajuns în Los Angeles și nu mai am unde să merg. Deci ți-ai găsit drumul. Mi-a plăcut foarte mult lifestyle-ul, stilul de viață în Los Angeles. Muncesc foarte mult, lucrez în 6 spitale, am o casă la munte, deci în 4 ore de aici eu schiez din sfârșitul octombrie până în iulie. Fac windsurfing, kitesurfing la ocean. Deci e soare în fiecare zi, e cald în fiecare zi. Deci nivelul de viață este mult mai bun decât în New York, care s-a schimbat foarte mult după pandemie. Ce să vă spun? Deci în 2000 am venit în Los Angeles cu gândul că o să stau câțiva ani. Mi-a plăcut foarte mult și am rămas aici. Nu doar că a rămas, ci s-a și mutat într-o casă fabuloasă. Este apreciat și de vedetele de la Hollywood. Leonardo DiCaprio, Bruce Willis, Paris Hilton, Donald Trump, Kim Kardashian sunt doar câteva dintre marile nume care îi calcă pragul. Money, money, money must be funny in the rich man's world. În casa aceasta mare, tu locuiești și îți mulțumesc că ne-ai primit și pe noi. Este exact cum e alea de mare, de pe Walk of Fame, de pe alea celebrităților. Ești așa pe o alee mare, mare, mare și te tot plimbi și parcă nu se mai termină. Aici locuiești tu? Aici locuiesc eu, de fapt, Frumos. un etaj deasupra. Că e penthouse. Penthouse. Sus e dormitorul. Da. Și aici ce este? Living-ul? Living room-ul. Deci Un bar. doar acesta este living room-ul? Living room-ul, am un bar, spațiu, balcon. Ai și bar, interesant. Și acesta, aici ce este? Aici stai tu, te relaxezi, Da, la televizor. te uiți la noi. La noi, la Antena Stars. Exact. S-a terminat cu alte posturi, din acest moment doar Antena Stars. Deci, direct from Hollywood. Exactly. Direct from Hollywood, te uiți la Antena Stars. Foarte frumos. Stilul pe care îl are casa, stilul de mobilă, este unul așa, avangardist. Cine s-a ocupat? Eu m-am ocupat. Mi-a plăcut, am renovat apartamentul, e o clădire veche de 100 de ani. Bineînțeles, de fapt, renovată când am cumpărat eu. Dar, mă rog, touch-ul, cum zic, deci eu am făcut locul cum îmi place mie. Ți-ai pus amprenta. Așa, perfect. It's a rich man's world. Și de fapt e Hollywood and Vine și, mă rog, am asta o vedere din Hollywood noaptea. Și aici Walk of Fame. Da, în stânga. Vedeți starurile. Ai uneori timp să vii aici pe terasa aceasta și să te uiți la tot Hollywoodul? Din când în când, Din da. când în Când când? am prieteni, am invitați. Și ce spui? Spui, I made it, am reușit? Nu spun nimic. Petrec timpul aici, muncesc foarte mult. Te-ai obișnuit deja cu priveliștea obișnuit aceasta. deja, da. Wow, ce este aici? Ai capota de la una dintre mașinile mele de curse. Ok. Multe medalii, cupe care le-am câștigat. Concurez foarte mult Porsche Club of America, am luat locul 1. Baja Racing, deci asta este Baja 1000, am condus la 50, cum se numește, aniversare de cursă. Am condus 24 de ore non-stop. Aici sunt Top Doctors în 2024. Deci colegii mei m-au votat unul dintre cei mai buni chirurgi cardiaci din Los Angeles. Wow! Care ăștia suntem vicecampioni mondiali la curse de 24 de ore de mașini. Porsche, locul 2 în lume la Rent Sport, GT Celebration, cupe. Astea sunt Workers' Choice, deci ei, California Festival of Speed, festival de Porsche. Deci
Am fost cel mai bun conducător și mașină care le-a plăcut, deci toți care au lucrat pentru acea cursă m-au votat pe mine 2 ani consecutivi ca și campion. Ai fotografia, am observat cu foarte multe celebrități. Îl cunoști pe Leonardo DiCaprio, pe Kardashian, Paris Hilton, multe, mai zi. Pe Donald Trump. Când stai în Hollywood, cunoști o groază de lume, sunt vecinii mei. Deci, Cum ca sunt și în vecinii România. tăi? Păi și ei stau în Hollywood, în Los Angeles, te întâlnești, fac foarte multe charity, cum se zice, caritate, acțiuni de caritate și te cunoști cu foarte multă lume prin acțiuni de caritate. Zim din aceste persoane faimoase, celebrități internaționale pe care le-ai cunoscut, de cine ți-a plăcut cel mai mult? Cu cine ai empatizat cel mai mult și chiar pare un om și ți-a lăsat impresia că este, nu doar pare, un om bun din aceste persoane faimoase? Toți sunt foarte drăguți, sunt foarte, cum se spune, cu picioarele pe pământ. Cum e Leonardo DiCaprio? Liniștit, în banca lui, foarte interesat și el de caritate, de acțiuni de-astea umaniste, pentru ecologice, deci numai cuvinte bune despre ei. Kardashian? Kim Kardashian? Deșteaptă, șmecheră, Kanye West la fel. Deci altfel n-ajungeau unde sunt acum. Paris Hilton? La fel, drăguță, familie foarte bună, Normal. numai cuvinte bune, da. De fapt, ce am învățat de la Tom Hanks, după cum vedeți, el mi-a spus dacă pui mâna în față, când paparații îți fac poză, blitzul, deci flash-ul se oprește pe mâna ta și nu te lovește în față și automat fața arată mai bine și un pic mai tonecată, deci asta e ideea, deci perfect. Perfect. Ce vrea să însemne asta? Asta este un far de la canalul de Suez, far adevărat de la canalul de Suez, care pe vremuri trimita lumină în canal. Incredibil. Militar. Tot militar. Da. Și motocicletă, pasionat de motocicletă. Pasionat de motocicletă și cupele de la motocicletele de concurs de motocicletă. Așa, deci aici sunt toate cupele pe care le-ai câștigat. Cu unele dintre motociclete și altele enduro. Ce dor îmi e să-mi fac o tură cu motocicletă. Păi poți să te uiți și Antena Star, telespectatorul, o să vă vadă pe Nu motocicletă. așa, dar nu n-am poziția potrivită. Așa. Putem să dăm drumul la motor sau Hai să dăm drum. o să facă foarte mare gălăgie? Face, nu? Da. Da, mi-era dor să mă urc pe un motor. În atâta artă scumpă, ai și o artă scumpă din punct de vedere emoțional. Castelul Peleș. Da. Foarte frumos. Stăteam iarna în Sinaia, schiam în jurul Hotel Peleș, așa că e o chestie foarte plăcută să ai castelul la mine acasă. Zi-mi, te rog, dimineața te trezești, ai spus pe la 6, ce faci până la îți bei cafea, te așezi Beau aici în cafeaua, vin? nu mă așez deloc, mă duc la spital. Serios? Da. Deci nu ai timp să te relaxezi și să te bucuri de casa ta? Păi mă bucur când vin acasă, sau mă rog, când mă duc la spital mai târziu, dar de obicei dacă am de operat cum e mâine, mă trezesc, beau cafeaua și plec la spital. Acesta este programul. Da. Și știi când pleci de acasă, dar nu știi când mai ajungi, uneori. Da, ajungi târziu, cum am venit și astă seară, de fapt, adică când am terminat operația. Nu ratați! Povestea faimosului medic continuă și după o scurtă pauză. Ce urmează să vedeți depășește orice așteptare. Echipa Antenei Stars a intrat și în sala de operație. Mi-ai zis că lucrul acesta e aproape imposibil și noi, în acest moment, echipa Antena Stars filmează într-o sală de operație. It's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends. Putem să invităm pe telespectatorii dumneavoastră să urmărească în direct, de fapt, pe monitor operația și dumneavoastră, bineînțeles, dacă nu leșinați, o să Păi, vedeți deja tremure, uite-mă. și sfârșitul operației. Everybody comes to Hollywood. They wanna make it in the neighborhood. They like Când spui
Spui Hollywood, California, spui film, celebrități, dar spui și intersecția străzilor Hollywood and Vine. Două bulevarde întrepătrunse pe care găsești stelele celebre în toată lumea. Două artere care împreună alcătuiesc Walk of Fame. Clădirile din această intersecție sunt emblema orașului. Le găsești pe toate suvenirurile, în fotografii, imagini și picturi vechi. Medicul Alexandru Mărmureanu ni le prezintă pe toate pas cu pas. Urmează să ne plimbăm, să ne arăți LA-ul cu o mașină specială. Spune-ne tu despre ce este vorba. A trebuit să arăt Mădălina cum facem naveta la spital și am hotărât să o aducem într-o mașină specială ca să vadă mai bine din Hollywood, așa că după dumneavoastră. Deci aceasta este mașina. Da. Asta este mașina ta? La mașina mea, da. Este o mașină militară? Mașina militară, sunt singurul civil care are în mașina asta militară, am cumpărat-o de la armată. Este proaspăt venită din Afganistan, de fapt acum câțiva ani. Am cumpărat-o și mergem la spital și... Adică tu mergi la spital, mergi de acasă, la spital cu această mașină. Când oamenii conduc și o mașină normală, tu, excentricul din tine, faci altceva. E mai ușor de intrat și ieși din ea. Mă rog, am câteva mașini, dar asta este mai... o să vedeți, e un pic mai interesant de condus, că, mă rog, e vizibilitatea mai bună. Mergem? Sigur. Hai să facem o plimbare prin LA, cu mașina de armată. De armată, da. De acolo se ia Oscarul. Trebuie să vă duc la petrecerile după Oscar, o să vă placă asta. Ai intrare acolo? Sigur. Serios? Wow. Asta e cea mai bună parte din Oscaruri, after party. Acolo e, nu? Unde suntem aici? Hollywood. În Hollywood. Mijlocul Hollywood. Clădiri foarte vechi, istorie, patină. Îmi place foarte mult Hollywood-ul, are, cum se numește, are charm, are... Da, are charm, are vibe, are vibrație. vibe. Ne plimbăm prin Hollywood, nu? Ai spus că aceasta este Cea mai faimoasă intersecție, Hollywood and Vine se numește. aici s-a filmat în zona acestei, în această zonă s-a filmat Pretty Woman? Da. Da? Deci exact pe această alee pe care noi mergem în acest moment s-a filmat Pretty Woman? În partea asta, toată zona asta de Hollywood, care se numește proper Hollywood, Capitol Records, Hollywood Boulevard. Hollywood Vine, nu? Absolut. Deci e foarte multă istorie în zona asta. Și Walk of Fame. Mergem pe această alea a celebrităților. Cum te simți? Care e sentimentul pe care tu îl ai când în fiecare zi mergi pe alea celebrităților, stai în cea mai scumpă zonă din Hollywood? Care e sentimentul pe care îl ai? Dacă ar fi să faci o retrospectivă și să faci un efort de imaginație și să mergi acum repede de unde vii tu. Am venit din România. Știu. Am mutat la New York și stau în Los Angeles, în Hollywood. Astăzi, Alexandru Mărmureanu trăiește o viață la care mulți nici nu îndrăznesc să viseze. Nu a fost deloc ușor. A muncit zi și noapte pentru cariera de succes, iar acum culege roadele. Până să devii acest doctor deja faimos în LA și îți mărturisesc în momentul în care făceam research privind români de succes aici, în zona Californiei, nu cred că a fost vreo persoană care să nu vorbească de tine. Nu cred că a fost vreun român care să nu-mi zică printre alții, dar de tine. Adică toată lumea îmi zicea Mărmureanu, Mărmureanu, Mărmureanu. Am dat seama că ești un fel de vedetă în LA și totodată o vedetă și în rândul românilor, pentru că faci cinste, ești foarte cunoscut. Dar până să devii omul de astăzi, spune-mi de acest parcurs, pentru că așa din vorbe pare ușor. Am fost la New York, am studiat, am venit în LA, am mai studiat și aici și gata, am ajuns un chirurg de o reputație extraordinară. Dar de fapt nu este așa. Vorbim de muncă, de multă trudă, de multă muncă, de nopți nedormite, de greutăți, de faptul că ai învățat probabil mult mai mult decât ceilalți ca să devii mai bun decât alții. Despre parcursul acesta aș vrea să vorbim. Absolut. Am vorbit de fapt în timpul când eu făceam chirurgie generală, dormeam 8 ore pe săptămână. Despre ce ai spus tu, cum am ajuns omul de azi, la 3 dimineața mă sună o urgență, eu mă duc și îl operez, eu niciodată n-am întrebat dacă plătește sau nu plătește, dacă are asigurare sau nu. Asta nu există.
Nu s-a întâmplat niciodată. Serios? Sigur, te duci, îi operezi și nu știi cine plătește, cine nu plătește. Ai grijă de ei, unii plătesc, alții nu plătesc, n-are nicio legătură una cu alta. Deci, chestia asta nu există, numărul 1. Deci unul din motivele, poate principalul motiv pentru care ești ciniște astăzi. Probabil și din... unul dintre motive, dar deci numărul 1 și cu românii și cu americanii, pentru mine dacă au $1 billion sau sunt homeless, n-are nicio diferență. Atâta când îi operezi, când nici măcar nu le vezi fața, le vezi inima și plămânii și nu știi cine sunt și câți bani au, deci chestia asta nu există aici. Ce frumos! Studenții îmi spun pe nume, cum să spun, de fapt eu așa am fost obișnuit în România cu decanul, cu Petre Georgescu, un om extraordinar, am învățat de la ei și încă o dată trebuie să dau credit școlii de chirurgie din România și mai ales din Craiova. Deci chestiile astea le-am învățat în România și s-au cimentizat, s-au cimentat. Responsabilitățile cresc și ideea este fericirea relativă. Sunt foarte fericit, bineînțeles. Dar, încă o dată, nu poți să încetinești. Dacă încetinești, mă rog... Obosești vreodată? Nu. Asta vreau să spun, dacă încetinești, ai depresie. Dacă se liniștește treaba, te începi să te gândești, am o problemă. De ce așa liniște aici? Deci telefoanele trebuie să sune, pacienții sună, eu sunt foarte dinamic. Eu vreau să... Mă rog, azi am avut 2 ocazuri, mâine am un caz dimineață, după aia plec la schi seara, mă rog, am un turneu de tenis când mă întorc, am curse de mașini în mai, în iunie mă duc în Italia la Mille Miglia, o cursă de mașini, pilotez o mașină de 100 de ani, singura mașină în existență, de fapt. I-am și spus, doctore, zice, nu o lovi, că nu mai avem una, e singura care a rămas după 100 de ani. Deci, trebuie să fim în priză. Asta pe mine Antrenant ești tot timpul. Da. Este medicul inimilor. A salvat mii de vieți, așa că în minutele care urmează vă invităm să descoperim cum decurge o intervenție dificilă. Medicul Alexandru Mărmureanu ne va lua cu el în sala de operație. Tocmai ai terminat o operație, urmează să intri într-o altă operație și ai făcut, este specific de fapt ție, spiritul românesc se vede și se simte, ai făcut aproape imposibilul și ai luat toate aprobările din punct de vedere legal pentru ca noi să putem să filmăm. Mi-ai zis că lucrul acesta e aproape imposibil, dar tu ai făcut posibil și noi, în acest moment, echipa Antena Stars filmează într-o sală de operație, adică nu așa oricum. Și îți mulțumesc pentru asta. Mulțumesc pentru că ați venit și mulțumesc telespectatorilor că ne urmăresc emisiunea. Îmi face mare plăcere să vă găzduiesc, aveți dreptate, am terminat o operație pe cor deschis, cum se numește în România, pe inimă. Încă o operație urmează, avem puțin de timp să discutăm. Sunteți într-unul dintre cele mai vechi spitale din Hollywood, din 1924, bineînțeles modernizat. Este cel mai vechi spital privat. Facem operații pe inimă, pe plămâni și operații vasculare. Și deci faci operații și pe plămâni. Pe inimă, pe plămâni și vasculare. Deci cardiothoracic se numește, deci cardiac, plămâni și operație vasculară pe vasele. Și mă bucur că ați venit să vă dăm un pic de tur. Da, facem un pic de tur al spitalului, cât ai tu la dispoziție așa puțin timp, pentru că urmează să intri într-o altă sală de operație și m-ai și îmbrăcat și pe mine, mi-ai spus că nu se poate, e imposibil să intru în sala de operație dacă nu sunt costumată adecvat. În primul rând ca și în al doilea rând arăți bine în costum din asta și așa cam... Ai nevoie de asistent în timpul liber? Cine știe? Grey's Anatomy, versiunea românească, da? Spune-mi, te rog, câte operații ai făcut cel mai mult într-o zi? Probabil că 6-7 operații pe zi. Dar nu numai numărul de operații e important, e important că durează operația. Orele, da. Orele. Am făcut transplanturi pe inimă care au durat 16 ore. Am făcut disecții de aortă care au durat 14 ore, operație, o singură operație. Deci avem și stai 16 ore, stai 14 ore non-stop aproape? Păi nu aproape, non-stop, pentru că n-ai de ales. Trebuie să faci operație. Și cum te poți concentra 16 ore în fiecare secundă de la Dumnezeu, la fel, de la început până la final? De unde e această putere? Păi te concentrezi pentru că ești foarte antrenat. În primul rând, încă o dată, școala din România m-a ajutat foarte mult.
cum se numește, specializarea în America a fost dură în sensul că te-au învățat și te adaptezi. Eu am fost la New York University în anii 90, dormeam 8 ore pe săptămână, nu pe zi, pe noapte, pe săptămână. Eram on call, cum zice, de gardă fiecare a doua noapte și operam non-stop 24 de ore și dormeai câteva ore noaptea în care nu erai de gardă. Te obișnuiești. Și a sosit și momentul pe care l-am așteptat cu emoții. Dragi telespectatori, ce urmează să se întâmple acum este cu adevărat unic, pentru că urmează să intrăm în sala de operație și doctor chirurg Alexandru Mărmureanu a reușit să ne bage cu el în sala de operație când va avea loc operația. Normal că o să filmăm doar ceea ce se poate. Eu deja am emoții și tremur toată. E pentru prima dată în viața mea de când fac lucrul acesta, fac televiziune de 15 ani, dar niciodată n-am filmat așa ceva. Tot timpul e prima oară, deci prima dată, da? Da. Bravo. Da. Mergem? Mergem. Ce urmează să faci acum? Facem o operație pe plămân. În primul rând facem o biopsie de noduli limfatici și după operație pe plămân totul să fie făcut cu videocamera. Deci înainte am făcut o operație pe cor deschis, care dumneavoastră e filmată. Facem a doua operație pe plămân și după aia mai avem o operație de chirurgie vasculară. Deci o zi plină astăzi și putem să invităm pe telespectatorii dumneavoastră să urmărească în direct, de fapt, pe monitor operația și dumneavoastră, bineînțeles, dacă nu leșinați, o să vedeți deja tremure, uite-mă. și sfârșitul operației. Ok, hai să începem. Anestezia deja a fost făcută? Totul e făcut, singura chestie, așteptăm dumneavoastră să vă reveniți și mergem. Dar mi-am revenit, gata, hai! Ai zis că mă iei asistentă timpul liber, deci hai să trebuie să mergem. fiu strong. Da, trebuie să ne punem mască și mergem, da? Nu ai emoții când intri în sala de operație? Niciodată. Niciodată în viața ta n-ai avut? Nu. Nici la început? Nu. Eu le spun la rezidenții mei, eu îi învăț, sunt cadru universitar, le spun always concerned, never afraid. Tot timpul îngrijorat, dar niciodată nu ți-e frică. Deci trebuie să fii tot timpul, nu poți să fii cowboy, deci trebuie să fii foarte, cum să spun eu, caution. Atent, concentrat. Atent, bravo, mersi, dar nu trebuie să-ți fie frică. Haideți! Been dreaming of the payoff through the struggles and the trade-offs. Iar după ore petrecute în sala de operație, intervenția s-a realizat cu succes. Imediat după pauză, îi vom cunoaște și pe prietenii medicului Alexandru Mărmureanu. Confesiunile continuă, aflăm ce îl sensibilizează pe medicul inimilor. Ai avut vreun sentiment noaptea când te-ai pus în pat, că nu ai putut să salvezi o viață, ți-au murit pacienți pe masa de operație? Da. Au murit pacienți și niciodată nu dorm bine noaptea când a murit un pacient. Stai cu noi! Visul românesc, succes american, continuă! Ai suferit din dragoste? Oriunde s-ar afla, românii sunt primitori. Ca o gazdă bună, medicul Alexandru Mărmureanu a organizat și o mică petrecere pentru echipa de filmare din România. Atmosfera este exact ca cea pe care eu am văzut-o doar în filme până acum. Păi ce să vă spun, mulțumesc pentru reportaj, mulțumesc pentru că ați venit. Mulțumesc că m-ai primit! E cea mai mare plăcere. Salutări telespectatorilor din România. Avem Dirty Nano, ascultăm muzică, dar într-adevăr este o petrecere americană, mă rog, jumătate românească, către sfârșit, de fapt. Către sfârșit, da. Bună seara! Bună seara! Mădălina, îmi pare bine! Cristian, mă bucur de cunoștință. român. Da, De cât timp ești în America? din anul 2006. Oho, și ce faci aici? Sunt muzician, violonist de concert. Superstar, violonist extraordinar de talentat. Păi, român, dacă e român. Român. And you are not Romanian, I can see that. Mădălina, nice to meet you. Triana. Where are you from? Mexico City originally, but I live here now. Hola, ¿cómo estás, mi amor? Hola, mucho gusto. Ok, thank you so much. E grea viața aici în America, ținând cont că faci producție video? Că nu e un domeniu
greu de accesat în kilometru zero din LA. Da, producția video în Los Angeles, am eu o glumă, îi zic, că e ca și cum ai vinde pește la pescar. Toată lumea e videograf aici și toată lumea face... Vinzi apă la eschimoși. Apă la eschimoși. Deci toată lumea asta face, nu? Se ocupă de producție, de video, de cinema, de TV. Da, pentru mine a funcționat, am avut suport din partea surorii mele, din partea familiei și am reușit să construiesc o carieră în domeniu care... Eu am studiat arte plastice în România, la Cluj, și când am venit în Los Angeles am ajuns să lucrez pe un proiect de film ca și ilustrator, din care am început ca să lucrez pe tot mai multe producții video. I guess they liked me, they kept me. Și tu i-ai plăcut pe ei, nu doar ei pe tine. Da. E o meserie frumoasă. Ai avut vreun sentiment noaptea când te-ai pus în pat, că nu ai putut să salvezi o viață, ți-au murit pacienți pe masa de operație? Da. Au murit pacienți și niciodată nu dorm bine noaptea când a murit un pacient. De fapt, nu dorm bine noaptea nici dacă n-a murit și dacă e un caz foarte greu. Deci dacă... Că până nu ajungi acasă nu știi dacă a trecut pericolul. Păi nu, și când ajungi acasă, ați văzut, când am ajuns aici, am sunat să văd ce fac pacienții mei. Dar mi se pare incredibil. Incredibil, de ce? Deci când noi făceam setup-ul, tu sunai asistentele să întrebi cum se simt pacienții tăi. Exact, după 3 ore după operație. Și noi am stat câteva ore după operație acolo și în noaptea asta vorbesc de 4-5 ori cu ei. Deci niciodată nu dorm foarte bine după operații mari și mai ales dacă vrei să dormi bine, să nu fii chirurg cardiac, că nu o să dormi bine. Trebuie să te obișnuiești. Noi glumim că dormi ca la hockey, în 3 reprize, 4 reprize. Deci, dar am învățat din armată. Deci, dormi, te trezești și asta e situația, asta e viața. Face parte din meseria ta. Asta e situația. La nivel personal, femeile din viața ta, le-a fost greu să înțeleagă meseria asta? Pentru că știi când vii, știi când pleci de acasă, dar nu știi când vii. Se pot gândi, dar poate nu e într-o sală de operație, poate în altă parte. Cum a fost pentru tine să echilibrezi viața personală cu viața profesională unde ești cu adevărat dedicat? Pentru mine a fost ușor în sensul că meseria și trebuie să ai grijă de pacienți numărul 1. Deci trebuie să-ți faci o lege în cap. Deci numărul 1, priorități. Este meseria, deci să ai grijă să operezi și pacienții vin numărul 1. Numărul 2 vine viața personală. Deci a fost foarte ușor pentru că, cum se numește în românește, was meant to happen. Deci eu nu mi-am făcut probleme, nu m-am stresat pentru femeile din viața mea personală, deci unele înțeleg și rămân în joc, rămân în continuare, unele nu înțeleg și dispar, unele înțeleg și după aia nu mai înțeleg și dispar. Deci Dumnezeu le aranjează, mă rog, Dumnezeu se ocupă de chestia asta. Eu nu mi-am făcut niciodată probleme, deci eu nu, cum se spune, din armată am învățat, you don't negotiate with terrorists. Deci noi nu negociem cu chestii care nu sunt priorități. Deci, femeile și prietenii sunt foarte importanti în viața mea, dar nu există competiție între ei și pacienți. Și atunci este o ușoară alegere. Înseamnă că ești destul de echilibrat la nivel emoțional și nu te atașezi foarte tare. Depinde de ce înțelegi foarte tare. Mă rog. Adică ești ferit din dragoste? Nu știu. Cum zic americană, not that I remember. Nu, după câte mi-aduc aminte, cred că nu. Dar acum depinde la ce scală vorbim. În principiu nu, ca să fim sinceri. Încă o dată, de când eram mic, ai priorități și, mă rog, am o prietenă, suntem împreună 10 ani de zile, iubesc foarte mult. Este perfectă în sensul că înțelege și ea face medicină, înțelege viața așa cum e și... E americancă? Americancă, da, din Los Angeles. Schiază, merge, face motocross, conduce la mașini de curse, motociclete? joacă tenis, motociclete. Deci aveți pasiuni comune. Exact. Și înțelege foarte bine viața de doctor și n-am avut niciun fel de problemă. Deci, știți cum e, trebuie să
click. Cum ziceau românii, dacă nu ți-ai găsit prieten, nu-ți fă probleme, că nu s-a născut încă. Deci, am așteptat un timp, dar sunt foarte bine, nu pot să mă plâng. Dar ai fost, înainte să ai această prietenă de 10 ani, ai fost căsătorit, ai 2 copii. Da. Am fost căsătorit fericit. Cât timp ai fost căsătorit? Peste 10 ani, aproape 14 ani. Oho. Deci, femeie extraordinară, copii extraordinari. Americancă? Da. Tot americancă? Tot americancă, canadiancă, extraordinară. Încă o dată, am avut foarte mult noroc. Și ce s-a întâmplat, dacă poți să te întreb? Ce s-a Cred, e greu de vorbit de chestii personale nici după un timp. Probabil că spitalul și munca și dedicația și în sensul nu ești niciodată acasă este foarte greu într-o relație. În România și în America și peste tot. Probabil suntem în relații foarte, foarte bune. Bineînțeles, copiii au fost liberi să meargă din stânga în dreapta. Mă rog, suntem prieteni în continuare, deci nu este niciun pic de stres. Ai un băiat și o fată, nu? Am un băiat de fată, băiatul este militar, fata face business, lucrează pentru McKinsey. Copii care au învățat foarte mult, au reușit în viață, muncesc foarte mult și ei. Sunt bucuros. Dar ai simțit că ai lipsit în momente importante pentru copiii tăi, pentru că a trebuit să te dedici pacienților, spitalului? Tot timpul, absolut. Ați putut să urmăriți o poveste de viață extraordinară. Doctorul Alexandru Mărmureanu este exemplul perfect că atunci când îți dorești ceva, atunci când ai un vis, orice se poate îndeplini. Important este să nu renunți și, așa cum ați observat, el a muncit până la epuizare. Cred și sper că v-a fost doză de inspirație, că atunci când vă doriți ceva, important este să credeți, să nu aveți frică și să mergeți mai departe. De aici, din superbul apartament al lui Alex Mărmureanu, eu vă mulțumesc că ați fost alături de noi și tot de aici, din Hollywood, vă invit să fiți alături și la următoarea ediție. Visul românesc, succes american, se vede sâmbătă viitoare de la ora 4. Sunt Mădălina Bălan, rămâneți cu bine! Săptămâna viitoare cunoaștem 2 femei românce din America care nu se cunosc, dar amândouă și-au vindecat suferința cu ajutorul artei. Pe Irina Negulescu, ea este româncă, este artistă, este o pictoriță desăvârșită, ea de la mare. Din Constanța. Copilăria n-a fost o copilărie fericită. Părinții s-au despărțit și tata ne-a lăsat de când aveam 7 ani. Dar ai venit singură cu copilul în America? Am venit singură cu copilul în America ca să ne reunim cu soțul. Soțul este cel care a plecat din România în 87. Ne-am reunit cu copilaș care nu l-a văzut niciodată. Adică tu erai gravidă 3 luni. Și totuși ai zis, du-te în America, vorbești de o dragoste foarte mare, dar în același timp îl numești fostul soț. Ce s-a întâmplat? nu a avut o viață în culori, dar optimismul a ajutat-o să vadă partea roz a tuturor problemelor. Ai avut parte de violență emoțională și domestică? Da, am fost violent. Noi, în loc să facem școală, noi mai mult ne gândeam ce să mâncăm. Pur și simplu ne era foame tot timpul. Și când am avut cancer, la fel, n-am vrut să spun la lume. Ești un model pentru foarte multe femei. Visul roșu. Visul roșu. Visul românesc. Succes american. Dar și pe cea mai zâmbitoare femeie, chiar dacă au fost momente multe în care sufletul i-a plâns. Aura Imbarus este un profesor apreciat, jurnalist freelancer, speaker motivațional și autor al apreciatului roman bestseller pe Amazon, Out of the Transylvania Night. Bine ați venit în Los Angeles. De ce America? Mădălina, tot timpul ideea mea era să mă duc în Spania. Din cei 12 milioane de oameni de pe planeta aceasta care au aplicat la loteria vizelor în 1997, ai fost fericită sau nu câștigătoare a loteriei vizelor. În momentul în care le-am zis părinților mei că plec, a fost o durere foarte mare. Între timp, mama mea s-a îmbolnăvit, a făcut cancer la ficat. Taică mi-a zis, te rog din suflet să nu vii decât numai la mormântare. Și ai putut să intri în hipnoză și să vezi anumite lucruri cu mama? Da, corect. Direct din inima Americii, printre americani, românii reușesc să depășească orice barieră și prin talentul lor pun România pe harta lumii.
Dragi telespectatori, din acest loc minunat, din acest loc de golf care aparține lui Donald Trump, Aura ne-a adus să-l cunoaște pe primarul peninsulei Palos Verdes. It's very nice to meet you. Nice to meet you. Thank you for having time to speak with us. It's a pleasure. Of course.